Și eu deja am creat un navbar, este un navbar intuitiv, este un navbar care oferă o experiență bună, este un navbar care este gândit pentru adaptabilitate, anume să arate bine la diferite lățimi de browser. Fiindcă acest navbar, cum voi îl vedeți aici în Figma, haideți eu să-l trag, să-l pun direct așa. Cum îl vedeți în Figma, el o să arate astfel la ecranele de 1728, dar ecrane sunt diferite, este de 1600, de 1440 ecrane, mai micuțe. Atunci toate elementele se colapsează, se apropie una față de alta. Nu ți minte dacă am făcut responsive? Da, am făcut responsive, adică la alte ecrane va arata astfel navbarul. Iată așa va fi. Adică și noi ne gândim și în acest punct de vedere, fiindcă unii începători fac greșeala care foarte des o fac. Iată, pot să fac așa. Parcă arată bine, să presupunem că navbarul, dar în realitate el nu este funcțional, fiindcă iată așa se va întâmpla. Când un user va accesa site-ul de pe un calculator mai mic decât a nostru, se vor suprapune elementele sau vor trece din rând nou și va fi navbarul prea înalt. De ce mereu când facem navbarul ne asigurăm că este adaptabil.